orizontală. Domnul Mircea Recescu se uită înspre tribună. Iar Mircea Sandu este un câine pe teren, doamnelor și domnilor. fenomenal. Nu, acum haideți să fim serioși. Deci dăm corespondența lui Ilie Dobre care ne relatează meciul de la Galați. Doamnelor și domnilor, minutul 20 aici la Galați, unde Oțelul, FC Club din localitate, joacă cu Pandurii Târgu Jiu. Ilie Dobre la balon, acum pasează pentru Știrbu. Știrbu pentru Mutu. Pasează sus la Surdu. Surdu și Surdu șutează șutul. Bară, revine mingea la Mutu, doamnelor și domnilor. Șut! Gol! Da, se pare că a fost penalti. Penalti, doamnelor și domnilor. Domnul arbitru Corpodean Sorin acordă acest penalti pentru următoarele 5 faze ale meciului și cartonaș galben pentru vrăjitoarea. Vrăjitoarea are cartonaș galben. Doamnelor și domnilor, nu mi-e să cred. Și executantul penaltiului Mutu se pregătește să își ia avânt. 2, 3 pași, 4, 5, șut, bară transversală, nu se poate! Știi că cum e Bogdan Cosmescu la handbal. La handbal, fii atent. Doamnelor și domnilor, bineînțeles, arbitrul este, a început meciul de handbal, România-Franța. Arbitrii sunt din Croația. Da, deci deja începem cu un dezavantaj clar. Niciodată nu ne-au plăcut arbitrii din Croația. 2 pași, pară! Oh, dezastru, doamnelor și domnilor! Și bara ține cu ei, totul se duce spre dezastru. Da, francezele, 2, 3 pase, fac gol! Nu se poate, doamnelor și pași! Dar nu era, dar nu Cosmescu zice, mă, parcă